Salutare! Unul dintre cele mai populare smartwatch-uri de pe piață a ajuns și la noi în teste. Este vorba despre Amazfit Bip, realizat de Amazfit, partenerul principal al celor de la Xiaomi, care le produce toate produsele wearable. Am testat și Amazfit 2 în urmă cu câteva luni, linkul îl găsiți în descriere, însă astăzi discutăm despre micuțul acesta, care vine cu trei calități interesante. Este ieftin, aproximativ 70 de dolari, este ușor, cântărește doar 32 de grame și oferă o autonomie grozavă. Vine ambalat într-o cutie albă, similară cu cea a lui Amazfit 2, doar că aceasta are dimensiunile mult mai mici. La interior găsim evident smartwatch-ul, un mic manual cu instrucțiuni de utilizare și docul de încărcare, ce are acești doi pini prin care ceasul este alimentat. Nu este un doc de încărcare magnetic, așa cum întâlnim la Apple Watch sau la smartwatch-urile Samsung, însă nici prețul lui Amazfit Bip nu se apropie de cel al marilor jucători din nișa aceasta. Ceea ce nu-mi place la docul de încărcare este faptul că vine cu acest cablu fin atașat și nu separat așa cum am întâlnit la Amazfit 1. În momentul în care acesta se deteriorează, utilizatorul este nevoit să achiziționeze un alt doc de încărcare. De la primul contact, smartwatch-ul mă duce cu gândul la un Apple Watch. Se pare că cei de la Amazfit au tras cu ochiul în curtea vecinilor atunci când s-au apucat să proiecteze acest ceas. Și nu este neapărat un lucru rău că au făcut asta, atâta timp cât au reușit să conceapă un device atât de finuț, ce vine cu câteva caracteristici interesante. Dacă mai pun la socoteală că și prețul lui este de vreo 6 ori mai mic decât al unui Apple Watch, parcă începem să-mi placă și mai tare. Carcasa este realizată din policarbonat, dar nu avem metal ca în cazul smartwatch-urilor de top, dar această caracteristică vine cu un avantaj. Îl ajută să fie mai ușor și mai confortabil de purtat. Ecranul de 1,28 inch, 176x176 pixeli, ușor curbat pe margini, este protejat cu Gorilla Glass 2,5D, destul de rezistentă la zgârieturi. Are un always-on display ce consumă foarte puțină energie. Marginile, destul de grosuțe, nu sunt deloc pe gustul meu. Dar este normal ca pe aici pe acolo să mai fie câte un compromis pentru a ajunge la un preț atât de avantajos. Ceasul este destul de frumușel. Eu am varianta pe negru, dar el mai este disponibil și pe gri sau portocaliu. Cureaua din silicon este mată, plăcută la atingere și poate fi schimbată cu ușurință. Dimensiunile ceasului sunt destul de mici dacă îl comparăm cu Amazfit 1 sau cu Amazfit 2, iar asta ar putea să-l facă greu de purtat pentru cei ce au încheietura mâinii mai groasă. Pentru mine, dimensiunea este potrivită, însă mă gândesc că pentru un bărbat cu o mână mai dezvoltată, nu ar fi tocmai opțiunea potrivită. Vine cu tot felul de senzori la bord. Senzor de puls, barometru, accelerometru pe 3 axe, senzor pentru măsurarea ritmului cardiac, senzor de lumină și senzor geomagnetic. Nici la conexiune nu se dezice. Bluetooth 4.0, GPS, bateria de 190 de mAh asigură o autonomie de invidiat, 30 de zile pentru cei ce îl folosesc pentru monitorizarea diferitelor sporturi și până la 45 de zile cu notificări minime. Ceasul este compatibil atât cu iOS cât și cu Android. Se instalează pe telefon aplicația dedicată Mi Fit, după care ceasul se împerechează cu telefonul. Meniul lui Amazfit Bip este intuitiv și ușor de accesat de la butonul metalic din dreapta. Interfața este simplă, pe bază de swipe-uri și nu se complică cu prea multe funcții. Prin swipe în partea dreaptă poți activa o metodă de plată și apoi vremea. Prin swipe în partea stângă avem un status al activității fizice din ziua respectivă, apoi o categorie de monitorizare a activităților fizice, vremea, Alipay, alarma, cronometrul, compasul și setările ceasului. Prin swipe în sus, ai acces la toate notificările primite pe ceas. Din aplicație, vei putea gestiona ce notificări dorești să primești. Condiția pentru a primi notificările este ca Bluetooth-ul să fie activat. Asta înseamnă o autonomie mai mică atât pentru ceas, cât și pentru telefon. Prin swipe în jos, putem activa modul Do Not Disturb. Fețele ceasului se pot schimba din setări și teoretic ar trebui și din aplicația Mi Fit. Eu nu am reușit să fac asta din aplicație. Nu am identificat care ar fi motivul, însă din setările ceasului am putut jongla cu cele 10 fețe disponibile. Din aplicație putem seta alarme, avem acces la harta sesiunii de sport, la graficele de somn,
Putem vedea cât de bine ne odihnim noaptea și dacă ar fi cazul să facem ceva schimbări. La ce puteți folosi ceasul? În principiu, la monitorizarea activității zilnice. Poate fi folosit pentru alergarea în aer liber, alergarea pe bandă, mersul pe bicicletă sau, de ce nu, în not, pentru că vine cu certificare IP68. În concluzie, Amaz Fitbit îmi place. Pentru prețul de $70, consider că oferă mult mai mult decât m-aș fi așteptat. Autonomie de invidiat, design drăguț, ușurință în utilizare, este confortabil, funcții suficiente pentru monitorizarea activității zilnice. Dacă aș vrea să fiu cârcotașă, cu siguranță aș putea găsi motive. Dar nu voi face. Consider că ceasul oferă un raport calitate-preț excelent. Cam asta a fost pentru astăzi. Dacă v-a plăcut review-ul lui Amaz Fitbit, dați-i un share, un like ajută, abonați-vă la canalul nostru de YouTube, turtiți și clopoțelul de notificări și până data viitoare, numai bine!